Salutare, eu sunt Adi și astăzi o să vă prezint colecția mea de petarde 2023-2024. Da, doamnelor și domnilor, dacă vă vine să credeți, am reapărut pe micile ecrane. Am văzut acolo că îmi scriați în comentarii: domne, că de ce n-am mai postat, că nu știu ce. Dai seama, mare vedetă ce am ajuns. Mai rău ca Dan Negru, care se potrivește cu Iulie Albu. M-am mutat cu domiciliu, m-am mutat cu casa și adevărul e că, sincer să fiu, nici nu am mai avut chef să postez. Așa că asta e. Pisica este aici, stați liniștiți. Unde ești, mă? Băi, grasa de codnari. Pisicul este aici, nu lipsește, l-am de atâția ani de zile. L-am de atâția ani de zile încât e el mai bătrân ca mine, cu siguranță el e veteranul în casa asta. Băi, nu mușca din cașcaval. Așa. Așadar, în sfârșit, m-am gândit să fac colecția, mai mult la insistența unora dintre voi. Eu, sincer, n-aveam chef să fac nici anul ăsta, dar ce să facem? Iată-ne aici. Cum v-am obișnuit de obicei, ca de neobicei, avem aici și începem, cum se începe, doamnelor și domnilor, da. Dă-te-o de aici. Doamnelor și domnilor, avem aici 3 fântâni. Fântână cu artificii. N-aș prea crede. Eu nu văd nicio apă în jur, dar mă rog. Astea le puteți cumpăra de la Ocean. Adică să nu credeți că le găsiți doar pe internet sau ceva de genul. Aici avem niște titireze. De la Triplex sunt. Tot de la Ocean. Dacă vă vine să credeți. Au zis că dacă nu vin clienții, să mai bage niște artificii, poate vin copiii. Aici avem celebrele petarde cu 3 focuri. Sunt 4 cutii, tot alea de la Enigma, știți că în fiecare an le iau pe astea. Eu oricum de obicei nu le iau, că nu-mi place să le bubui bucată cu bucată. Eu le iau pentru mitralieră. Mie îmi place să fac mitralieră din ele când le dau la 12. Că așa am motiv să ia foc mai multe mașini deodată, știți? Și na. Aici am FP3-urile. Astea sunt de la Diamond, nu știu ce. Original Diamond, așa se numește. Hai că se și vede. Bate becul fix în ele. Ia dă-te, mă, mai încolo, becule. Oricum, sunt astea au 3 grame. Sper să aibă 3 grame. Hai, mă, focalizează deodată, mâncă-te ar pământul. 40 de grame, hai că sigur au ele 40 de grame. Bine, e pe tot setul, dar mă rog. În fine. Oricum, sunt 4 seturi. N-am mai stat, deci credeți-mă că de unde le-am luat nici nu i-am mai cerut la băi, dă-mi-le pale. I-am zis, dă-mi ce ai tu acolo și ți le iau pe astea, că nici nu mă interesează. Oricum, toate sunt la fel. Nu e nicio diferență. Aici avem un Big Bang. N-am luat niciodată de-astea. Am zis să iau acum pentru prima oară. Big Bang. Zic ăștia. Și că are 5 grame. Zic ei că are 5 grame. Eu zic că n-au. Că am dat cu unul din ele și nu a bubuit fix cât un FB3. Adică să nu vă faceți iluzii că nu bubuie mai tare decât bășina calului. Iar aici avem porcăriile alea tot de la Ocean, de celebrele candele romane de le ții în mână, doar că nu sunt ca alea pe care le cunoașteți voi de aruncă cu 30 de focuri sau 50 sau 100. Le ții în mână și fac o fântână, uite aici, la cap. Aici și. Adică ăștia de la Ocean s-au gândit să facă ei niște chestii mai interesante, să mai atragă clientul, că da. Dacă vaca e proastă și porcul prea scump, măcar petarde să avem. Aici avem o baterie Color Mania cu 49 de focuri de la Enigma. Codul este EC12145/49. Scrieți pe YouTube și o să vedeți cum face. Ca să știți pe ce dați banii, dacă vă interesează să dați bani. Aici în mijloc, tot o baterie de la Enigma cu 100 de focuri.
Ha, cele enemy sau trebuie să-i găsesc codul. Mai bine opresc videoclipul și vă zic la anul. Ai de capul meu și de zilele mele. EC5200/100 bară hât. Codurile astea sunt mai lungi decât numerele mele de telefoane. Băi, mâncavași. De ce lor face așa lungi, nu știu. Așa multe baterii există în lumea asta de la atâtea firme. Aici, în dreapta, avem, apropo, astea sunt cu 20 de milimetri. Ca să știți. Astea sunt baterii Aries cu 81 de focuri. Calibru 25 de milimetri. JMSX81. Scrieți codul pe YouTube ca să vedeți cum face. 25 de milimetri. Fire Show. Iar aici avem două baterii Extreme 5, tot cu 100 de focuri, dar astea sunt tot de la Enigma. Codul este ăsta, EC2421/100. Adică vă zic codurile și vă uitați pe YouTube ca să vedeți cum face. Că sunt mulți dintre voi care mai întreabă, bă, dar crezi că e o idee bună să investesc și eu în astea, dar nu caută. Și de-aia vă zic codurile, să căutați pe YouTube ca să vedeți cum face, să vă faceți o idee. Uite, sunt mulți oameni care, dacă sunt în necunoștință de cauză, de exemplu, care e cea mai cunoscută baterie din România? Păi aia, 100 trandafiri. Și oamenii tind să creadă, 100 trandafiri, deci are 100 de focuri. Nu, are 25 de focuri, care fiecare foc face 4 trandafiri. Și 25 ori 4 rezultă 100 de trandafiri. Dar bateria în sine are 25 de focuri, nu 100. Și mulți oameni se țepuiesc și când cumpără bateria și dau de Revelion, numără 25 de focuri și zic, ia uite, mi-a dat țeapă ăla. Bine, oricum sunt mulți separi, nu mai zic, dar ne pun rigips în ele și te trezești cu surpriză. Dar băiatul de la care iau eu, sau mai zis băieții de la care iau eu, că eu sunt cu masonerie aici, nu ne jucăm. Băieții de la care iau eu nu mi-au dat țeapă, iau de 5 ani de la ei și toate bune și frumoase. Și le las și la un preț super ok, nu ca țeparii aia care le iau de la ei mai ieftin și cumpără și le vând mai scump. Asta e viața. Sunt și puțin răcit că îmi auziți vocea. Dar am zis să fac acum că după aia nu mai am timp, că sunt cu munca și după aia o să mă apuce și febra cumpărăturilor și tot. Nu o să mai am timp și tot așa. Zi-mă ceva la cameră că te vrea lumea. Hai că am îmbătrânit cu tine. Ești veteran în casă. Nu pot să cred că te am de 10 ani de zile. Ce să facem? Asta e situația. Avem aici și o hârtie igienică. O lăsăm acolo, să nu zicem așa, să ne țină de urât. Ca să nu... să fie altirerea grea, să fie completă. Da, domnilor, ce să facem? Râdem, glumim, dar mai și plătim. Nici nu vă imaginați câți bani am dat pe astea. Bine, oricum eu n-am dat nicio bancă. Le-am dat la oameni în cap pe stradă, le-am luat banii și le-am plătit, că nu plătesc eu din salariul meu atâția bani pe astea, vă dați seama. Da, asta este situația. Ce să facem? Fiecare trăim cum putem. Da. Asta este prima și ultima parte pe anul ăsta. A doua nu o mai fac, că nu mai am din ce. Nu o să stau evident nici de data să stau să filmez de Revelion, că se mai întreabă unii dintre voi, te rog eu frumos, filmează și tu ceva când ai de Revelion. Eu nu pot să stau să și filmez, să le și dau, eventual trebuie să pun pe cineva să stea să filmeze și după aia să stau să editez. Prea multă muncă și prea multă lene. Și nu-mi convine. În rest, ce să zic? Toate cele bune, multă sănătate, că e mai bună decât toate, sănătatea la voi, banii la mine, că știți cum e. Și să ne revedem cu bine la anul. Poate la anul, de ce nu, o să fac de 2 ori, să iau mai multe decât acum, să prind mai mulți oameni pe stradă și să-i jefuiesc. Și aia e. Bă, e bine că ne ține sănătatea și banii, că în vremurile în care trăim atâta pandemie și atâta război, ne-am săturat dracu de tot și toate. Și la anul când venim, sănătoși să vă găsim. Ce să zic? Aia e, atât s-a putut anul ăsta. Mulțumesc pentru vizionare și toate cele bune. An nou fericit!